toate păsările dor. Doar taman la noi în bloc, somn nu mai avem deloc, somn nu mai avem deloc. Ioane, Ioane, toată lumea doarme, numai noi cei inimori. Ioane, Ioane, locul nu mai doarme, că ți-ai luat casetofon. Ușor s-a prins la geamul meu o stea de dor și mi-a șoptit un dulce vers de somn ușor. Dar n-a trecut niciun minut și sus la doi a început. Viva veselia! Trăiască-n veci farmecul ei! Aduce tot ce vrei, ha, ha, ha. Însă de ce noaptea la trei? Fiul meu la medicină este foarte bun student și în cardiologie e grozav de competent. Despre inimă învață, însă ca să fie în ton, lecția o completează cu note ca lui Ion. Inima e un telefon inventat de Cupidon. Băiatul a fost examinat și același răspuns corect l-a dat. Inima un telefon zice la casetofon. Vocea-i cu lipici, nici n-o contrazici, la examen dacă pici. Ne-am întors de vreme acasă, iar după masă, la trei precis, dar Ion al nostru uitase la el un robinet deschis. Apa din plafon se prelingea, iar casetofonul ne striga. Ploaia dansa împreună cu noi, de marți până joi, și ne șoptea că nimic nu-i prea mult, când ți-e dat muzica s-o iubești, când îți plouă în pat. Irinel e poreclită Mona Lisa și se mărită, cum probabil ați aflat. Veselie și antren a fost deviza când la nuntă și pe noi ne-au invitat. Îi călcam lusandu-al meu costumul negru și uit pe haina nouă fierul de călcat. Ce-ai făcut? Mi-ai ars costumul, nu mai mergem! Vai de mine, vai de mine, supărare, enervare, eu în lacrimi. Ascultam casetofonul menționat. Hey, Gioconda se mărită, e nuntă în cartier. Casetofonul ăsta mă face să disper. Gioconda se mărită, petreceți, dragile, mi-a ars precum se vede de nunta dumnea ei. Muncește, nu glumește zi de zi, dar când ziua se sfârșește, el de grabă se întoarce ca tot omul repede și hai la masă, hai apoi la televizor. Mai schimbăm o vorbă, două și somn ușor. Dar taman când vine ene prin acele, se aude un refren legănător. Fa-fa-ra-bi-bi-ta-ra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 -bi-ta-
tot alaiul ei soror. Te-am sunat să-ți spun, vecine, că de la o vreme am pamețel și că sunt alergică, vezi bine, la orice surplus de decibeli. Când se închise telefonul, mi-a răspuns casetofonul: nu te enerva, nu te enerva, și nu-ți pierde firea de comară. Nu te enerva, nu te enerva, fii și dumneata mai melomană. Nu te enerva! Scumpul meu amic Ion, lasă păsările-n pom și coboară un pic din ton. Dacă nu cobor din ton, mută tema ta în pom, ca să pot și eu să dorm. Ioane, Ioane, toată lumea doarme și vrem să dormim și noi.